Salut, sunt Cristina Ionescu de pe cristinaionescu.com și aceasta este o secvență de yoga excelentă pentru a-ți începe sau a-ți încheia ziua și pentru a-ți dezmorți corpul. Începem partea din fața saltelei, palmele în fața pieptului. Setează-ți o intenție pentru această practică. Inspiră, ridică brațele sus, palmele se lipesc, privirea sus, expiră, palmele în fața pieptului. Inspiră, rotește brațele sus, palmele se ating, privirea sus, expiră, palmele în fața pieptului. Inspiră, brațele sus, întinde-te în sus către cer, expiră, palmele în fața pieptului. Încă o dată, inspiră, brațele sus, întinde-te sus, expiră și apleacă trunchiul, îndoaie genunchii, atinge podeaua, inspiră, trunchiul paralel, expiră, atinge salteaua, inspiră, trunchiul paralel, omoplați în jos pe spate, expiră, apleacă trunchiul, inspiră, trunchiul paralel, întinde creștetul capului în față, expiră, palmele pe saltea, pășește în spate, postura de flotare, aici ușor, rotește corpul, stânga și în dreapta, încălzind ușor încheieturile mâinilor. Lasă genunchii pe saltea, întinde-te pe saltea, palmele de o parte și de alta a pieptului, coatele îndoite pe lângă corp. Inspiră pieptul sus, cobra, expiră pieptul jos. Inspiră pieptul sus, răsucind către dreapta, privirea peste umăr, expiră pieptul jos. Inspiră, răsucește către stânga, expiră pieptul jos. Bagă vârfurile înăuntru, împinge șezutul către călcâie și împinge-te sus, downward facing dog. Este ok să menții genunchii ușor îndoiți, ajută-te să te împingi cu șezutul cât de sus și în spate poți. Picioarele depărtate la distanța șoldurilor, palmele apasă în saltea și lasă ușor călcâiele către podea. Un ușor joc de glezne, îndoaie un genunchi și lasă călcâiul opus pe saltea, fără grabă. Încălzește ușor picioarele. Nu uita să respiri pe nas, adânc în abdomen. Lasă ambele călcâie către saltea, pinge șezutul sus și înapoi întinde coloana. Ușor, pe inspir, împinge-te în față, umerii deasupra încheieturilor mâinilor, întinde creștetul în față, postura de flotare. Expiră și înapoi revină downward facing dog. Inspiră, întinde-te în față, întinde creștetul, umerii deasupra încheieturilor mâinilor, abdomenul încordat, coapsele încordate. Expiră, downward facing dog. Este ok să menții genunchii îndoiți. Inspiră din nou, revină în postura de flotare. Deci lasă genunchiul drept jos, talpa stângă pe saltea, răsucește de către stânga, brațul stâng se ridică, side plank. Poți să întinzi piciorul drept în spatele piciorului stâng, împinge șoldurile în sus. Trunchiul este ușor arcuit. Și schimbă mâna stângă jos, genunchiul stâng jos, aliniază genunchiul și ambele călcâie, talpa dreaptă apasă în saltea, mâna dreaptă se ridică, poți să ridici piciorul stâng în spatele piciorului drept, împinge șezutul în sus, poate ridici privirea către mâna dreaptă, caută-ți echilibrul și ușor revină palmele pe saltea, downward facing dog. Împinge șezutul sus și înapoi, degetele mâinilor răsfirate, întreaga palmă apasă în saltea, întinde coloana. Inspiră piciorul drept sus și de câteva ori vină sus, jos, pe vârful piciorului stâng, vină sus pe vârf, lasă călcâiul jos. Îndoaie de aici genunchiul drept, lasă călcâiul să atârne către stânga, ușor rotește glezna dreaptă într-o direcție și în cealaltă, revină bazinul paralel cu solul, expiră, trage genunchiul la piept, pășește în față, genunchiul drept este îndoit. Aici vină sus pe vârful degetelor mâinilor și ușor mișcă-te în față și în spate, stânga, dreapta, dezmorțește ușor șoldurile. Inspirând adânc, spatele drept, expiră, împinge piciorul drept sus, înapoi, three-legged dog, lasă piciorul jos și schimbă piciorul stâng sus și din nou, inspiră, vină pe vârful piciorului drept, expiră călcâiul jos, inspiră sus pe vârf, expiră jos, inspiră sus, expiră jos, îndoaie genunchiul stâng, călcâiul atârnă către dreapta, ambele
palme apasă în mod egal în saltea, pieptul rămâne orientat către spate, rotește ușor glezna stângă într-o direcție și în cealaltă, revine bazinul paralel și trage genunchiul către piept, pășește în față pe expir, spatele drept, întinde pieptul în față și din nou ușor mișcă-te în față și în spate, stânga, dreapta. Lăsând omoplații în jos pe spate, inspiră și expiră adânc pe nas. Palmele pe saltea, expiră, împinge piciorul stâng sus, înapoi, three-legged dog și lasă piciorul jos, downward facing dog. Ușor de aici vei păși cu palmele către picioare, pas cu pas, fără nicio grabă, împingând călcâiele în saltea. Îndoie genunchii puternic și de aici vei băga cu palmele pe sub tăl, palmele orientate în sus. Asigură-te că vârful piciorului vine exact în pliul încheieturii mâinilor. Îndoie genunchii cât de mult ai nevoie pentru a face asta. Lasă coatele să se deschidă în stânga-dreapta, capul atârnă greu, abdomenul este lipit de coapse și menținând abdomenul lipit de coapse, poate încerci să întinzi genunchii, să împingi șezutul sus către tavan. Nu uita să respiri adânc. De aici, mână cu mână, ușor eliberează, pășește înapoi în față, în downward facing dog. Inspirând adânc și expirând. Inspiră, vină sus pe vârful, privirea în față și pășește în față între mâini. Inspiră, trunchiul paralel. Expira, pleacă-te peste picioare. Și de aici vei îndoi genunchiul drept, întinde genunchiul stâng și răsucește-te către stânga, mâna stângă se ridică către cer. Trunchiul este răsucit către genunchiul întins și schimbă, îndoaie genunchiul stâng, întinde dreptul, răsucește trunchiul către dreapta, brațul drept se ridică către tavan. Inspiră adânc în șolduri. Eliberează ușor și vertebră cu vertebră. Pe inspir, ridică trunchiul, continuă să ridici brațele sus. Prinde încheietura mâinii stângi, întinde trunchiul și trage brațul către dreapta. Împinge tălpile în saltea. Inspiră și revină, schimbă, prinde încheietura dreaptă. Trage mâna către stânga, întinde toată partea dreaptă a corpului și o eliberează. Strânge genunchii împreună și Utkatasana, lasă ușor șoldurile în jos, ca și cum te-ai așeza pe un scaun. Genunchii nu trec de vârful picioarelor, brațele întinse pe lângă urechi și eliberează, pleacă corpul. Inspiră, întinde trunchiul paralel. Expiră, lasă palmele pe saltea, pășește în spate, postura de flotare. Fie lași genunchii jos, fie chaturanga, flotarea yoghină, coatele pe lângă corp, te lași până jos. Inspiră, ridică pieptul sus în cobra. Expiră, vârfurile înăuntru, împinge șezutul în spate și înapoi, downward facing dog. Inspiră, piciorul drept sus. Expiră, trage genunchiul la piept, pășește în față, genunchiul stâng jos, îndoaie genunchiul drept. Fie vii pe vârful degetelor mâinilor, fie dacă ai flexibilitate mai scăzută, poți să te ajuți cu 2 cărămizi de yoga și să vii cu palmele pe acestea. Continuă să întinzi pieptul în față, continuă să întinzi coloana. Fie rămâi aici, fie vii cu palmele pe coapsa dreaptă sau ridici brațele sus, umerii deasupra șoldurilor. Întinde pieptul în sus, lasă cocciusul în jos. Expiră, lasă palmele jos. De aici vei întinde piciorul drept, împinge șezutul către călcâiul stâng. Vârful piciorului drept se ridică sus către tavan. Și de aici fie rămâi cu umerii deasupra genunchiului stâng, fie încerci să te apleci ușor peste piciorul întins, dar încearcă să menții spatele cât de drept posibil. Continuă să împingi pieptul în față și ușor eliberează, lasă talpa dreaptă jos. Aici te vei ridica într-o fandare laterală pe piciorul drept
genunchiul îndoit nu trece de gleznă și schimbă îndoaie genunchiul stâng. Talpa dreaptă lipită de sol și schimbă din nou îndoaie genunchiul fie precum în postura anterioară, fie la șezutul către podea. Vârful piciorului stâng se ridică către cer și schimbă îndoaie genunchiul stâng, călcâiul drept pe saltea, vârful și genunchiul orientat în sus către tavan. Și revin-o sus. De aici vei depărta picioarele mai mult decât 1 metru, tălpile paralele, apasă în mod egal în saltea și ușor lasă corpul în jos către podea, lasă creștetul capului în jos. Din nou încearcă să menții spatele cât de drept, chiar dacă trunchiul rămâne mai paralel cu solul și ușor răsucește-te către dreapta, vină în partea din fața saltelei, mâna stângă rămâne sub umărul stâng pe saltea, răsucește trunchiul către dreapta. Inspiră și ridică trunchiul sus, merge deasupra șoldurilor, genunchiul drept îndoit, inspiră, întinde genunchiul, expiră, îndoaie. Inspiră, întinde, expiră, îndoaie genunchiul și răsucește trunchiul către dreapta, către genunchiul din față. Și ori lasă mâna dreaptă să înlege pe coapsa stângă, mâna stângă pe lângă ureche. De aici rotește brațele și rotește trunchiul către stânga. Războinicul 2, brațele paralele cu solul, genunchiul drept îndoit. De aici reverse warrior, mâna stângă alnecă pe coapsa stângă, mâna dreaptă pe lângă ureche, genunchiul drept rămâne îndoit. Inspiră războinicul 2. Expiră cotul drept vine pe coapsa dreaptă, mâna stângă pe lângă ureche. Inspiră adânc, Parsvakonasana. Talpa stângă apasă în saltea, genunchiul drept nu trece de gleznă. Și de aici lasă mâna stângă jos și pășește înapoi în spate, downward facing dog. Inspiră piciorul stâng sus, expiră, pășește în față, genunchiul drept jos. Lasă șoldurile jos, împinge pieptul în față din nou, poți să vii cu mâinile pe cărămizi dacă ai nevoie. Spatele drept, inspira adânc, fie vii cu palmele pe coapsa stângă, fie ridici brațele pe lângă urechi, umerii deasupra șoldurilor. Inspiră și ridică pieptul sus, lasă șoldurile în jos. De aici lasă brațele jos și vei împinge șezutul către călcâiul drept. Vei întinde piciorul stâng, vârful piciorului se ridică și din nou fie rămâi cu umerii deasupra bazinului, fie încerci să apleci trunchiul peste piciorul stâng, menținând pe cât posibil spatele drept. Continuă să întinzi pieptul în față. Nu-i nimic dacă genunchiul stâng este ușor îndoit. Și ușor revină, lasă talpa pe sol, mâna dreaptă sub umăr, răsucește trunchiul către stânga, deschide pieptul, lasă mâna stângă jos. Din nou îmi face o fandare laterală, mai întâi îndoaie genunchiul stâng, vârful orientat către colțul saltelei și schimbă, îndoaie genunchiul drept, talpa stângă e pe saltea și din nou îndoaie genunchiul stâng, fie precum ai făcut anterior, fie la șezutul jos, Skandasana, vârful piciorului drept este ridicat către tavan, genunchiul este în sus și schimbă din nou. Încearcă să menții talpa dreaptă pe sol, genunchiul și vârful piciorului stâng către tavan. Și de aici revină la centru, depărtează din nou mult picioarele, tălpile paralele, genunchii întinși, coapsele încordate, fie lași palmele pe saltea, fie încrucișezi degetele în spatele șoldurilor și tragi de brațe. Lasă capul să atârne în jos, din nou încearcă să menții spatele drept. Răsucește-te către stânga, către partea din fața saltelei, îndoind genunchiul stâng. Împinge-te în tălpi și ridică trunchiul sus. Umerii deasupra bazinului, brațele pe lângă urechi, genunchiul stâng îndoit, nu trece de gleznă. Inspiră, întinde genunchiul, expiră, îndoaie. Inspiră, întinde, expiră, îndoaie.
Inspiră, întinde încă o dată. Expiră și îndoaie genunchiul, răsucind trunchiul către stânga, către genunchiul îndoit. Și lasă brațul stâng să alunece pe coapsa dreaptă, mâna dreaptă pe lângă ureche. Și de aici răsucește trunchiul către dreapta, venind în războinicul 2. Talpa dreaptă lipită de sol, călcâiul stâng aliniat cu mijlocul tălpii drepte, genunchiul stâng îndoit, privirea către stânga. Ei, de aici reverse warrior, mâna dreaptă alunecă pe coapsa dreaptă, mâna stângă pe lângă ureche, menține genunchiul stâng îndoit. Și inspiră, revină prin războinicul 2, brațele paralele cu solul. Expiră, antebrațul pe coapsa stângă, mâna dreaptă pe lângă ureche. Parshvakonasana, încearcă să menții ambele părți ale taliei la fel de lungi. Spatele este drept. Talpa dreaptă apasă în saltea. Și ușor răsucește-te către piciorul stâng, lasă mâna dreaptă jos pe saltea sub umăr, mâna stângă se ridică, răsucește ușor trunchiul, pieptul sus către tavan, lasă brațul stâng înapoi jos, downward facing dog pe expir. Împinge șezutul cât de sus și în spate poți, întinde coloana, îndoaie genunchii puternic și pășește în față, inspiră trunchiul paralel. Expira, pleacă-te peste picioare, îndoaie genunchii puternic, șezutul jos, Utkatasana, brațele pe lângă urechi, îndoaie genunchii puternic, strânge genunchii împreună, picioarele sunt lipite și încearcă să lași șezutul tot mai jos, genunchii nu trec de vârfurile picioarelor și lasă șezutul tot mai jos până când te așezi pe saltea. Navasana, fie vârfurile picioarelor sunt jos pe saltea, fie prins picioarele cu mâinile de sub genunchi, gambele paralele cu solul, poate întinzi mâinile în față paralele cu solul și ele, lasă omoplații în jos, pe spate, spatele drept. De aici încrucișează degetele și răsucește trunchiul către stânga, îndoi genunchiul stâng și răsucește către dreapta, piciorul drept întins, genunchiul stâng îndoit și revină la centru, poate întins ambii genunchi, poate ții picioarele cu brațele, spatele drept, Navasana, abdomenul încordat, poate eliberezi picioarele. Și de aici ușor lasă picioarele și trunchiul tot mai jos, Ardha Navasana, lasă-te tot mai jos, încet, până când te întinzi cu totul pe spate, picioarele jos, capul pe saltea și vină în Shavasana, lasă labele picioarelor să cadă în stânga și în dreapta, brațele pe lângă corp, palmele orientate în sus. Închide ochii, adu-ți atenția asupra respirației. Dacă ai mai mult timp, rămâi în Shavasana 5-10 minute sau poți să continui cu o meditație. Să-ți fie de bine! Namaste!